Bună seara! Niciodată nu am fost ziariști cu minți. Și niciodată eu, după aceea, ca patron de presă, nu am angajat ziariști cu minți. Un ziarist nu trebuie să fie cu minte. Un ziarist nu trebuie să fie pozitiv. Nu trebuie să scrie pozitiv întotdeauna. Un ziarist poate, în schimb, să aibă perspective. Și, în general, tonul critic îl face pe un ziarist bun. În viața mea, de la 18 ani până la 39, cât s-am împlinit recent, am avut destule procese. Pe vremea în care calomnia nu era dezincriminată, de la funar și până la medrea, de la interlop și până la politicieni de 3,50 lei, de la afaceriști veroși până la, nu știu, ONG-iști frustrați, toți m-au dat în judecată, n-am pierdut niciun proces. Am avut procese grele, cu Raed Arafat, de exemplu, vă aduceți aminte, pe care le-am câștigat pentru că am scris lucruri adevărate. Poți să greșești ca ziarist. De multe ori ai o forță pe care nu o conștientizezi. De multe ori pistele sau unele informații pot să se dovedească neadevărate sau parțial adevărate. De aceea există, dragii mei, pentru acest lucru există o largă jurisprudență europeană, ca norocul pentru noi ziariștii, care spune că ziaristul și numai ziaristul are această capacitate mai largă de a exagera însușiri sau informații sau caracterizări, pentru că tot ce face el trebuie să înscrie într-un demers legitim și public. Ziaristul are voie să exagereze și să se refere la persoanele publice, la situații care țin de banul public și așa mai departe. În fine, de multe ori am sărit și calul în afirmațiile pe care le-am făcut sau le-am scris. Eu nu neg asta. Dar întotdeauna am avut o bază factuală, adică am adus dovezi și argumente pentru tot ceea ce am scris eu și colegii mei. Astăzi am pierdut un proces împotriva noastră. S-a îndreptat Ovidiu Vasu, președintele Clubului Sportiv Universitatea, un nenică din ăsta de sorginte comunistă, căsătorit, dacă vreți așa să o luăm mai pe din spate, cu fata lui Mocuța, știți, anterior prim-secretarul Clujului, de trist amintire, un comunistoid și ăla, da? Pentru că am îndrăznit să spunem adevărul în anul care a trecut despre faptul că domnul Vasu nu a plătit indemnizațiile basketbalistelor de la clubul respectiv, unde, culmea, eu sunt implicat într-o altă calitate, aceea de manager de proiect la basket și de aducător de sponsori, inclusiv de sponsori. Adică m-am uitat și an de an am contribuit cu 10.000 de euro eu la acest proiect. Sentința este foarte nasoală, da, nu ne sperie. O doamnă judecător pe nume Raluca, Oana Raluca Ghișoiu, și o să vă explic de ce acest nume este important în toată discuția, ne-a dat daune morale de 200.000 de lei, adică de aproape 48.000 de euro, ceea ce înseamnă un quantum fără precedent în istoria tribunalului și în istoria sentințelor de acest tip. Nici măcar pentru accidente sau, nu știu, infracțiuni cu violență nu se dau daune de acest, nu s-au dat până acum în Cluj și în România în mod uzual, dar aminte unor ziariști. Am primit aceste daune, pe care, repet, trebuie să le plătim dacă vom pierde și în apel, pentru că vom face apel la această sentință nedreaptă, pentru că am încercat să spunem cu dovezi că, din cauza lui Vasu, Robert Glință, un notător olimpic, a plecat de la club. Că, și este proiectul pe care l-am condus, domnul Vasu nu a plătit indemnizațiile promise și asumate basketbalistelor. Am contestat managementul său și am demonstrat că, adeseori, ședințele de Consiliu de Administrație se desfășurau în mod ilegal, fără prezența membrilor din Consiliul de Administrație. În acest sens, chiar și în instanță, l-am adus pe domnul rector Bojiță, fost rector al UMF, care a confirmat cele spuse. Nu și nu, pentru că doamna judecător a avut o temă. Doamna Oana Raluca Ghișoiu mă detestă sau detestă felul nostru de ziariști. Nu este pentru prima oară și de-aia vreau să spun că astăzi am publicat un articol în care o acuz și acum o acuz de rea credință. Este o opinie personală. Dacă dorește dumneai să intre în direct cu noi, o să rog să puneți pe ecran telefonul nostru. Eu nu am numărul dumneai și dacă la CNA se va constata că, uitați, am făcut acest apel, un judecător nu are numere publice, nu suntem în stare să le facem rost, dar sunt dispus să intru într-un dialog cu dumneai. Este al patrulea proces în care dumneai este implicată
fie ca membru de complet sau ca președinte de complet, pe care eu, ca ziarist, îl pierd. Sunt singurele mele procese pierdute și tot cu această tanti judecător care consideră că, de exemplu, într-un proces pe care l-am avut cu Bolovan, un rector de la OBB, foarte important profesor, doamna judecător s-a ofuscat și m-a condamnat, așa se spune, mi-a dat sentință. De ce l-am făcut securistofil? Păi, dragii mami, înțelegeți, cuvântul ăsta nu există. A fost o licență jurnalistică de-a mea și era bazată pe faptul că domnul Bolovan a venit într-o zi în fața unor studenți cu o hârtie, spunându-le că știa că o să facă acest protest, că a vorbit cu serviciile secrete și a fost informat. Păi asta cum se numește, nu? Apetență pentru securitate. Nu l-am făcut securist. În alt proces, doamna judecător a considerat că am greșit nominalizând o societate comercială cu date și dovezi de la Registrul Comerțului, nu de la mine din burtă, da? Deși burta mea e mare. Și mi-a dat sentință nu știu, ceva daune de 1000 de lei. Iar astăzi, pur și simplu, s-a dat în stambă, doamna judecător, pentru că aceste daune de 200.000 de lei sunt o supra-măsură, un gest execrabil venit din partea unui judecător care trebuie să vadă în spiritul meseriei noastre, la fel de vocațională ca dumneaei, să vadă că am avut temeinicie și legitimitate de a scrie despre acest domn Vasu. Una peste alta. Eu o să-i fac o plângere doamnei judecător la CSM, pentru că asta mie mi se pare grea credință. Dovedesc cu 4 procese acest lucru. Apare întrebarea, cine dorește să strângă de gât Ensien și Ziar de Cluj? De ce acești judecători, de acest gen, cum este doamna Raluca Ghișoiu, de ce acești judecători pur și simplu ignoră declarațiile de martori pe care le-am avut în acest proces, ignoră faptul că noi, ca ziariști, avem statuat, că avem, cum să spun, un cadru mai larg de exprimare decât al unui cetățean simplu, mai ales când se referă la persoane sau la structuri plătite din bani publici sau care au legitimitate. Ce interese are doamna judecător Ghișoiu? Doamna Ghișoiu, sunați-mă și spuneți-mi, vă rog frumos, nu vă place fața mea? Nu vă place tipul de jurnalist pe care face Ziar de Cluj? Ce jurnalist vreți să facem? Vreți să ne închideți gura cu 200.000 de lei? Vă anunț că lucrurile nu o să rămână așa. Am evitat să scriu despre această doamnă judecător luni de-a rândul. Pentru că feeling-ul meu că această judecătoare are ceva cu noi și că este de rea credință, da? A fost de mai demult. Dar avocatul meu, maestru Mihai Lăpușa, m-a sătuit să nu, până astăzi când n-am mai avut nici el ce să-mi spună, pentru că este astea nu mai sunt coincidențe, dragii mei. Asta este pur și simplu un mesaj pe care această judecătoare ni-l dă, ne-a căpăcit. Nu știu dacă vrea să ne bage în faliment, nu știu dacă este servanta unor interese, nu am nicio dovadă în acest sens, dar cu siguranță eu o să-mi apăr organizația și ziariștii mei. Apropo, printre altele, în afară de mine, am fost condamnați la plata acestei sume în solidar Victor Lungu, care n-a pierdut niciun proces în 30 de ani, dacă vă puteți imagina, Gabriela Dragotă, și toate societățile comerciale pe care le dețin și de pe care edităm aceste produse media. Nu e nicio problemă, o să mergem mai departe în apel. Mergem mai departe în frumoasa emisiune cu un scandal în orașul de 5 stele, un scandal surd, și nu este ironie proastă, un scandal surd ce mocnește de ani de zile, din păcate este la liceul pentru persoane cu deficiențe de auz, pentru elevii cu nevoi speciale. O fetiță a fost bătută, maltratată de pedagoga ei. Filmarea a fost făcută și pusă pe Facebook de cineva. Imaginile sunt șocante, mai ales că fetița se apără și este așa o chestie foarte nasoală vizual. Sunt imagini cu impact emoțional, vă avertizez. Ne uităm puțin la aceste imagini și o să comentăm chestia asta și mai multe împreună cu colegul și prietenul meu, avocatul, să nu-ți mai zic prieten, nu? Ciprian Păun, că nu se știe dacă o să ai procese în instanță să nu-ți fac rău. Nu sunt prieten cu Ciprian Păun. Bine ai venit la noi. Bine te-am găsit. Haideți să ne uităm la video-ul ăsta șocant și venim înapoi cu explicații. Ah!
Da, director al liceului, doamna Zoe Pionchievici, nu știe de existența unor astfel de cazuri, a fost și astăzi surprinsă. Acolo domnește o stare de abuz, plus această ipocrită de Zoe Pionchievici, care ar trebui demisă instant de cuibu sau de cine naiba se ocupă de... cine are autoritate chiar și asupra acestor licee pentru elevii cu nevoi speciale. Ciprian, pentru faptul că nu pot vorbi, da? Sau pentru faptul că nu pot auzi, nu înseamnă că nu au nevoie sau nu trebuie să beneficieze de respectul din relația profesor-elev. Dar acolo deja lucrurile au degenerat foarte tare. Câte situații de genul ăsta trebuie să mai treacă ca inclusiv aceste licee sau cele vocaționale să intre sub o autoritate onestă a Inspectoratului Județean Școlar? În primul rând, seara, imagine într-adevăr, sunt foarte... Sper că nu se aștepta nimeni să le arătăm pe toate chiar în clar. Nu, nici nu avem voie de la CNA, dar nici nu-mi stă în fire să promovăm tâmpenii. E foarte, în primul rând, e degradant pentru cineva care se numește pedagog. A spus la început pedagog. Eu cred că putem să denumim ființă umană. Pentru că a fi pedagog înseamnă cel mai mult decât a fi inclusiv un învățător sau un profesor. Înseamnă un om care cizelează niște caractere. Ori nu poți să cizelezi niște caractere cu bătaia, cu pumnul, cu trasul de păr sau ce a fost pe acolo. Că eu efectiv m-am șocat și m-am uitat în altă parte. Știi care e problema? Problema este că noi trebuie să descurajăm violența din zona aceasta, nu numai în liceele vocaționale, nu numai în liceele de tipul ăsta. Aceste lucruri se întâmplă și în alte licee, în licee de bun gust. Și știți de unde vine problema? De la părinți. Eu cred că profesorii sunt primii care trebuie să cearnă această neghină de, efectiv, de oamenii care au vocația predării, care au vocația educației. Din păcate, în ultima perioadă au intrat în sistemul educațional mulți oameni care eu îi numesc lumpen profesori sau oameni undeva din tenebre care au ajuns cumva în zona aceasta educațională. Care sunt niște animale. Noi am fost învățați cu tot felul de cărți care erau din secolul XVIII, din secolul XIX, în care un anumit domn învățător sau profesor îi punea pe copii în genunchi și le dădea cu nuiaua pentru că nu învățau nu știu ce poezie pe de rost. Oameni buni, vremurile astea au trecut. Vremurile în care noi ne făceam dreptate ca părinți pentru că doi copii se certau sau se băteau chiar, au trecut. Nu ai voie să pui mâna pe un copil. Nu ai voie să pui mâna pe copilul meu, indiferent cât de golan ar fi. Sunt structuri, instituții și proceduri speciale pentru chestiile acestea. Ce este cel mai trist, dragii mei, în cazul acestei situații și în cazul acestui liceu, cum s-ar spune, liceu pentru surzi, că așa se numește mai în limbajul mai popular, este ce se întâmplă după gardurile alea înfricoșătoare, împuțite, înfiorătoare, ca de închisoare. Acolo vin copii în regim de internat, pentru că Transilvania și, în general, România stă foarte prost la genul ăsta de licee. Noi avem unul în Cluj și aici sunt cazați copii din Mureș, din Bistrița, de la țară, de la oraș, din Sighetul Marmației este această fetiță bătută de clasa 7-a, i-a smuls părul din cap. Noi nu știm dramele lor de acolo, nu știm cum se comportă în fiecare zi aceste animale de profesori, de pedagogi, ce mănâncă ei. Și astăzi, pur și simplu, s-au baricadat cu această directoare, pe Ionchievici. Erau supărați că presa relatează acest caz extraordinar de grav. Ciprian, da, domnul, adică Liviu, eu chiar astăzi m-am întors de la o tranzacție pe care am făcut-o. Vreau să zic lucrul ăsta pentru un client de-a meu, căruia băiatul a fost agresat într-o anumită la o petrecere, în afara școlii. O mămică s-a supărat că acest băiat l-a împins pe fiul ei, l-a luat, l-a dat de-o palmă și l-a amenințat. Doamna respectivă era și un cadru militar, într-un județ al României, nu este din Cluj. Și am mers și am făcut plângere la parchetul militar. Am mers în instanță. Parchetul militar a trimis-o în judecată pentru o palmă. Excelent. Pentru o palmă. Astăzi, la noi în birou, s-a ajuns la o înțelegere. Doamna și-a cerut scuze în fața copilului, în fața familiei,
și și-au strâns mâna și au zis că regretă acest incident. Eu solicit parchetului, poliției și tuturor organelor implicate să înceapă cercetările în acest dosar. Cred că singura soluție, toate țările europene așa s-au democratizat. Cu frica de sancțiune. Procurorii din Cluj dorm în papuci, frate. Adică procurorii de la judecătorie, la tribunal, ce păzesc în acest sens? Vreau să vă spun ceva și mai, mai trist. Pentru acest gen de violențe, da? Nu există alte soluții. Nu există decât, nu știu, citeam astăzi în ziar de Cluj că Direcția de Protecție a Copilului nu poate oferi decât consiliere psihologică. Pe bune? Atâta tot? Aha, am înțeles. Și acea învățătoare sau pedagog ce-o fi a fost mutată pe altă funcție? Care? Haideți să vedem împreună, apropo că m-am amintit, cum continuă această stare de teroare. Să vă arăt o hârtie pe care am primit-o astăzi de la copiii terorizați. Cam ce credeți că s-a gândit această doamnă Pionchevici, această mașteră de pedagogi violenți, să le impună copiilor un document la semnat prin care se oblige să nu filmeze, fotografieze colegii, profesorii, personal din școală și să trimită pe internet și rețele de socializare sau mesaje. Dacă nu respect, se vor lua măsuri. Deci asta, cam ca pe vremea lui Nicu Ceaușescu, să nu-l ierte Dumnezeu, da? Numai acolo, pe vremea comuniștilor, se mai făcea așa ceva. Iată, Ciprian, asta e soluția găsită de această doamnă directoare. Da, înțeleg că dânsa nu știe că a intrat în vigoare nou regulament GDPR și s-a abrogat tacit legea la care face referire dânsa. Dar e ok. O să discutăm cu tine. Acum mă uit la... Vă dați seama cât de penibil este și hârtia aceasta. Ați văzut că nu este semnată. Adică, serios, dacă vrei să-ți impui autoritatea într-o anumită instituție publică și vrei să asumi că ai dreptate, atunci semnează-te cu nume și prenume și pune-ți semnătura. Da? Dar problema până la urmă, v-am spus, noi nu suntem altfel. Chestii de astea se întâmplă în multe locuri. Dar există niște mecanisme. Orice comportament din acest antisocial are o sancțiune. Dacă tu te comporți ca un animal în calitatea de pedagog, sau eu aș vrea să oferim totuși prezumția nevinovăției, nu știm ce a fost acolo, dar orice ar fi fost, oricât de mult ar fi enervat, asta vreau să zic, oricât de mult ar fi enervat copiii respectiv, oricât de mult ar fi făcut lucrul ăsta, nu se poate recurge la un asemenea gest. Nu se poate. Un copil nu trebuie lovit, indiferent. Eu știu că mulți se uită la noi și ne spun, ai, câtă bătaie am mâncat eu. Să terminăm o dată cu poveștile astea. Suntem în altă lume și eu cred că trebuie să respectăm această chestiune, iar copiilor trebuie să le oferim o educație adecvată. Eu nu vreau să mergem până la situații în care în țările nordice există o lege care pentru așa ceva te trimite direct în arest preventiv. Sau poți să-ți pierzi dreptul de a profesa este una, dar te trimite în arest preventiv direct. Pentru orice agresiune la adresa copiilor. În țările nordice, noi ne uităm șocați atunci când un anumit tată sau mamă, sau o anumită mamă este luată din sânul familiei pentru că a strigat la copii, etc. În țările nordice. Dar acolo legea este extraordinar de dură, pentru că ei spun un fel următor. Copilul la aceste vârste este foarte predispus la orice fel de șocuri emoționale. Iar acele șocuri emoționale se vor vedea ulterior la maturitatea sa. Pentru că va tinde să facă la fel. Să agreseze, să fie violent, să aibă un comportament antisocial. Și eu cred că aceste lucruri trebuie... Și eu am încredere în inspectorul școlar județean, dacă de el ține această chestiune, să ia măsurile până la urmă de anchetă, care să ducă la cele mai bune soluții pentru acei copii, în primul rând. Copiii aceia sunt importanți. Ați văzut cum urlau toți și ați văzut solidaritatea lor. E o solidaritate tristă și tăcută, acolo sunt poetică. Convins că chestiile astea se întâmplă în mod curent. Acum cineva a scăpat din turmă, exact. Un copil și-a pus pe Facebook. Apropo de Facebook, în weekend, dragii mei, am avut un protest de data aceasta organizat de PSD, undeva la 120.000 de oameni, după alte surse 150.000, după alte surse, depinde de televiziune, 60.000. Cert este că Piața Victoriei s-a umplut de PSD-iști. Iar în weekend pe Facebook, o grămadă de oameni, mai ales cu viziuni și opinii politice de dreapta, le-au dorit acestor oameni să moară, i-au făcut știri, transpirați, tractoriști, deși unii dintre ei s-ar fi putut să fie chiar părinții lor. Această idee de a arăta o ură superioară, cred că nu face bine, cred că este chiar rea, fiindcă vine, cum să spun, la pachet cu frustrarea
celui căreia îi se adresează această ură și care va dezvolta în continuare acest sentiment. Dacă cercul perfect al urii nu va fi spart, dragii mei, nu o să ajungem nicăieri cu țara asta. 28 de ani de greșeli. Acești 28 de ani sunt și responsabilitatea noastră, pentru că nu i-am trimis pe acești incompetenți în Parlament, noi am trimis la primării, noi am trimis, i-am făcut șef de consilii județene, consilieri locali sau județeni. Noi suntem primii responsabili pentru cum arată această țară. Și dacă în continuare împărțim România, ne spălați și spălați, academicieni și tractoriști, știrbi și cu toată dantura albă, nu o să ajungem niciodată să fim măcar o națiune de contat pe care se conteze în Europa. Dacă tot îl avem pe Ciprian Pun aici, vreau să... Tu umbli foarte mult și încerci, în general, să aduci business aici, în acest oraș. Ești primul contactat de firmele, în general, germane, austriece, pentru că ești un avocat, nu? Am înțeles și agreat de către consulat, ambasadă, cum, de care e procedura acolo. Okay, una dintre casele de avocatură recomandate de ambasada Germaniei, cu care sunt invitați să lucreze investitorii. Da. Ce credeai despre țara noastră acum, în aceste momente? Acum, în anul... Liviu, este anul centenarului. Da. Noi anul ăsta sărbătorim 100 de ani de unitate. Problema este că unirea noastră sufletească, din păcate, văd că nu s-a produs. Există diferențe între o Românie urbană și o Românie rurală. Există o diferență între România Clujului și România Bucureștiului, de exemplu. Există diferențe între România Sudului și România Moldovei. Am mers de curând la Iași, un oraș extraordinar, capitala intelectuală a României. Noi nu vrem să recunoaștem lucrul ăsta. Cei mai mari scriitori români sunt de acolo. Da. Această capitală a fost furată de București în a doua jumătate a secolului al XIX-lea și transferată toată inteligența României sau a țărilor române, transferată la București, care era un obor Bucureștiul la momentul respectiv, la 1870. Și am uitat Iași. Și Iași este o paragină. Arată frumos, cu clădiri frumoase, dar business zero, din păcate. Trăiește cu niște legături distruse, cu oameni în jurul Iașului. Mi-a părut foarte... E un oraș care m-a bucurat. Am simțit istoria țării astea. Și m-am uitat de foarte multe ori și mă uitam pe internet cum nouă ne place să luăm la miștocăreală. Toți moldovenii, nu știu cum. Da. Toți. Dar noi suntem o țară, trebuie să fim uniți, măcar în anul centenarului. Măcar în anul centenarului să avem sentimentul ăsta. Ce se întâmplă când se uită străini la noi? Așa și în țările europene sunt manifestații pro și contra. E penibil când partidul de guvernământ face o manifestație în care se lamentează ca o, vreau să zic acum, ce să zic eu, ca o clevetitoare din asta de la țară care stă și zice, uite, dragă, că iară ne abuzează ăștia. Adică, mă, frate, ai pâinile și cuțitul în țara asta. Nu înțeleg care e problema. Asta nu înțeleg străinii. Ei nu înțeleg care este scopul acestui. De altă parte, românii, în acest moment, tot, după 28 de ani, tot nu au învățat să respecte o opinie politică. Adică e ca și cum ai fi de stânga, înseamnă că ai cel puțin boală cu transmitere sexuală, da? Stați un pic, care e stânga? Ok, PSD, hai. Ok, bun. PSD. Ca așa spuneam eu, e nevoie, nu, dar e o nevoie serioasă în România de un partid al inteligenței de stânga. Lumea consideră că dreapta intelectuală este singura care are monopolul absolut asupra dezbaterilor publice și asupra tuturor. Dar să ne uităm, de exemplu, la Franța, unde toată inteligența, intelectualitatea este centrul stânga, dacă nu chiar stânga mai încolo. Adică în România s-a produs acest clivaj. Clivajul acesta a pornit de undeva din zona pieței universității. Și tot ce a însemnat identificarea noii generații cu piața universității, automat s-a poziționat de partea dreaptă. Din păcate, însă, această chestiune a dispărut. Odată cu pervertirea lui Maria Munteanu, toată povestea respectivă. În România nu mai avem. Noi nu mai avem o linie de demarcație între dreapta și stânga. Dumneavoastră a scris în ziar. Ludovic Orban este în momentul ăsta, cu tot respectul, pentru dânsul este un birocrat de partid. Care nici nu are job. Dacian Cioloș, cu tot respect, un om extraordinar, dar este un birocrat european de partid. Degeaba vreți schimbare dacă dumneavoastră vă feriți de cuvântul politică. Degeaba vreți schimbare dacă dumneavoastră nu mergeți la vot. 61% dintre români nu au mers la vot. Discutăm de toate astea imediat după publicitate. O să ne uităm și la un mini-reportaj filmat de Mircea Barbu, incognito. Reporterul special al NCN s-a suit pur și simplu într-un autocar PSD-ist pornit de la Cluj. Revenim. We'll be right back.
confort de pe strada Decebal 79 este magazinul ideal pentru tine și confortul casei tale. Gresie și faianță, parchet și mobilier de baie, obiecte sanitare și baterii de calitate, în colecții din cele mai speciale. Fă-ți planul de renovare și îmbunătățire al casei tale cu Sava Confort. Te așteptăm în magazinul de pe strada Decebal 79 împreună cu specialiștii noștri pentru a lua cele mai bune decizii. Hello, Romania. Still paying cash in 2018? Well, maybe you've got something better to do with your time. Because every time you pay with cash, you lose time. And time is the most important thing in your life. Did you know that by paying with the contactless cards, wearables, and mobile solutions from Bank of Transylvania and Visa, you can save more time to take care of the things that really matter to you? Like your New Year's resolutions? Remember those? Or cracking an egg during your traditional Easter fest. I know you like that. Or just taking a trip to the famous Dracula Castle. Bank of Transylvania and Visa. Working tirelessly to provide you with the best payment solutions in Romania. Magazinul Gerovital din superbul Platinia Shopping Center este spațiul perfect pentru clujencele dornice să fie în trend cu cele mai noi tendințe din industria frumuseții. Noi suntem doctori în frumusețe. Fie că e vorba despre machiaj sau dermoanaliză, pe toate le găsești în magazinul Gerovital. Un brand românesc creat de specialiști adevărați. Vină în magazinul Gerovital din Platinia și află în ce constă puterea produselor cosmetice Gerovital și Asla Vital. Gerovital, doctor în frumusețe. Acasă e locul unde construiești ceva important. Casa din vis devine realitate când construiești cu Cemacon. Soluții complete pentru zidărie, cărămizi, buiandrugi și coșuri de fum. Cu Cemacon construiești rapid, modern și trainic. Intră pe www.cemacon.ro și calculează-ți necesarul de blocuri ceramice pentru construcția casei tale. Cemacon, construcții evoluate. Bucură-te de Wi-Fi super rapid aici și aici și da, și aici. Cu pachetele Happy Home de la UPC, te bucuri de Wi-Fi super rapid oriunde în casă. Cu Happy Home, toată familia se bucură de cea mai bună experiență Wi-Fi pe mai multe device-uri în același timp. Bucură-te de fiecare moment. UPC. Organizare impecabilă pentru această manifestație a PSD din weekend, dar zero mesaje din partea liderilor. Nici n-avea miză, de fapt, protestul, cum bine a spus Ciprian Păun, avocatul și prietenul Nesien. Ăia să meargă să zică ce? Că sunt abuzați? Păi nu te ești la putere, dragă PSD? De-aia spun că, până la urmă,
În ultimii ani se poate observa că PSD are o problemă foarte mare pe partea de comunicare. Practic, singurul comunicator al PSD este Liviu Dragnea. Restul sunt niște trichi-flichi care nu știu ce mesaje se emită, ce să spună. Altfel era pe vremea lui Nea Cosmâncă, când se primea de la centru directiva cu mesajele zilei și se spunea peste tot în presă de către liderii locali. Mircea Barbu, reporterul nostru special, reporterul special al NCN, s-a aburcat într-unul dintre autocarele, cam puține, strânse de domnul Horia Nastra, șeful PSD Cluj, care au plecat sâmbătă dis de dimineață spre București. Hai să vedem puțin atmosfera de acolo. Eu vreau să-l văd neapărat și eu vreau, neapărat vreau să-l văd, pentru că eu așa am înțeles și știu că este cel mai bun om și el și Tăricianu. Și oare cu cine ați venit? Cu cine ați venit? Eu am sunat aseară pe Anca, pe la tineret. Am zis că, da, listele s-a făcut. Nu-i nimic, da. Dați-mi numărul de telefon. 0730? Da. Protest. Nu mai bine să fie. A venit să-l dăm jos pe Iohannis. Apărăm justiția. Pentru că nu știi vorbi românește, în primul rând. Noi am venit de la Cluj pentru politica de stânga. Deci pentru politica PSD de stânga. Am revenit în direct cu avocatul Ciprian Păun, de săptămâna trecută membru al Asociației Europene a Profesorilor de Drept Fiscal din Elveția. E ceva mare șmecherie chestia asta. Dar zine, poți să te lauzi. Adică vi recomandăm pe Ciprian da, Păun. Nu, nu, dar asta nu-i voie să faceți. Mă uitam acum la... Mă uitam și râdeam. Asta, Elveția e altă lume, deci n-are rost să intrăm. Și acolo s-a ținut congresul. Acolo s-a ținut, pe dealuri, da, taie congresul. Arba. E foarte pitorească povestea asta. Eu mă întreb numai un singur lucru. Dacă toți suntem de stânga, cu toții, cum... Eu și eu sunt îmbrăcat în alb și roșu, mă uitam acum. Ideea este următoarea. Oare oamenii ăștia știu că stânga europeană susține drepturile căsătoriile între persoane de același sex? Nu ni se spune. Că am văzut pe domnul ăia de exemplu, la Pahida. Nu știu dacă ei cred chestia asta. Adică știu că partidul lor la nivel european, social-democrații europeni, își fac un port drapel. Da. Nu că ar fi un lucru rău. Deci revin și arăt. Deci este o chestiune, până la urmă, de clivaj. Ok, dar întrebarea este alta. Este în stare USR să strângă 100.000 de oameni în piață? USR, este în stare PNL să strângă 100.000 de oameni în piață? Este în stare USR sau PNL să facă o poziție reală? Noi în acest moment ne uităm la Dragnea, ne uităm la Dăncilă, râdem de greșelile ei, de vorbire. Noi nu ne uităm la faptul că PIB-ul a scăzut ca proiecție în primul trimestru. Economia românească tușește.
Liviu, roborul a urcat, urcă pe niște trepte, vorba care al pierdeție. Se zice acum, mai se înjură lumea de mamă, zice, mâncate ar leasing-ul și roborul. Acum, mai problema este următoarea, efectele acestei creșteri a roborului se vor vedea în curând, pentru că a fost o nebunie cu creditele în anii 2013, 14, 15, când și-a revenit piața imobiliară. Foarte multă lume și-a luat credite. În momentul ăsta România este pe creștere și nu se vede această diferență de 50 de lei, 100 de lei, 200 de lei, 300 de lei și dintr-o dată va ajunge la 500 de lei și va cădea, la un moment dat va cădea din nou piața forței de muncă, va cădea, vom avea, în momentul ăsta noi nu avem o problemă cu șomajul, dar în curând, probabil, vom avea o problemă cu șomajul. Unde e opoziția, Ciprian Pon? Care e opoziție? Unde e opoziția? Deci, aici avem o problemă. Societatea, cum să vă spun, este societatea de tip Netflix. Eu, de exemplu, sunt un autist, acum n-am voie să zic, scuzați, sunt un... folosea și Netflix, expresia de la mine asta am luat-o. Eu am luat-o și doamna Dăncilă. Au social, da. Eu mă uit numai pe Netflix, iar nu mai, de ce să mă uit la alte chestiuni? Mă uit la niște filme. Bine, România, viața politică din România e altceva. Dar mă uit că nu există un proiect serios al opoziției. Nu neapărat o fuziune. Nu neapărat oamenii... Ei își pun problema, liderii politici din zona anti-PSD, își pun problema de a forma o alianță anti-PSD. E fals. Dar nu este un proiect politic, în primul rând. Că, de fapt, oamenii ăștia care au venit la PSD, strânși de pe... Eu am mai spus ceva pe Facebook, și eu pe Facebook, azi mâine o să ne căsătorim, de fapt o facem pe Facebook. Da. Am spus ceva, pentru că acești oameni nu au fost obligați, dragii mei, să meargă acolo, încetați cu tâmpenii. Acești oameni ori cred în PSD, ori au făcut un compromis. Într-un fel sau altul, un job, o nepoată, o plasă, o chestie. Deci compromisul ăla și l-au asumat. Nu-i plângeți de milă pe cei care au fost în piață că nu au fost duși cu arcanul. Că dacă au fost duși, nu merită apelativul de cetățeni. Înseamnă că sunt niște vite sau niște slugi. Mergând mai departe, vă dați seama dumneavoastră și Ciprian Pun, oamenii ăștia care vin din satul, din comuna Pahida, de unde vrei, mănăstire, etc., sunt oamenii cărora PNL și USR ar trebui să li se adreseze. Ăștia sunt în acest moment tranzitar politic. Da? Domnul Alexa, sau Liviu, problema este în felul următor. Opoziția nu mai are Bucureștiul de două mandate, de trei mandate. Dar și PSD nu s-a apropiat de Cotroceni din 2004. Ok, aia e altă problemă. Ideea este în felul următor. S-a apropiat puternic de tot la ultimele alegeri. Ok. Dar opoziția actuală a pierdut Bucureștiul, cum să vă spun, la fundul gol. Ce să câștige Pahida? Trebuie să câștige Bucureștiul. Cucerirea puterii în România se face de către partidul care câștigă București și orașele mari. De acolo se dau trendurile după aceea. Păi uitați-vă dumneavoastră, în afară de câteva enclave transilvane în special. Care de fapt tot niște baronate sunt. Corect, să fim serioși. Ok, dar sunt niște enclave. Restul, toată România, marile orașe, este ocupată de către liderii PSD. Opoziția de acolo trebuie să înceapă, acolo există substanță pentru zona de dreapta, pentru întreprinzători. Dar care este proiectul politic al opoziției? Nu mă interesează numele unor personalități. Personalitățile se raliază unui proiect. Dar care este proiectul politic? În anul 2004, proiectul politic a fost cota unică și a fost un proiect politic foarte bun, în care a raliat oamenii de afaceri, a raliat intelectualitatea, etc. Care este la acest moment proiectul politic al opoziției? Vă spun eu. România curată, România anticorupție, România nu știu ce. Ăsta este proiectul politic. Oricând te uiți că în partidele din care provin ei există probleme în justiție, când te uiți că în Europa acest concept al anticorupției este demonetizat. În momentul în care Helmut Kohl a fost condamnat în Germania pentru corupție, în momentul în care în Spania partidul de guvernământ are leadership-ul lovit puternic de corupție, în momentul în care în Franța Nicolas Sarkozy este luat de Tony Blair este implicat în probleme de genul acesta. Da. Această retorică pro-dreptate, cu toții ne dorim o societate fără corupție. Este o retorică în zero, este o pistă de cycling din ăla, ca la sală. Da? Deci trebuie să existe un alt proiect, un proiect care să aducă bani, care să aducă joburi bine plătite. Și atunci asta spun, de ce nimeni din opoziție... Noi suntem o țară de muncitori la bandă. Da, nu se uită, frate, că acest guvern nu guvernează. De ce nu ne concentrăm pe măsurile sau absența măsurilor
concrete acestui guvern. Acest guvern nu numai că nu funcționează, ce face nu investește. Iaul Guța Vasilescu? Ce face nu știu cine? Ce face ăla de la finanțe? Ce se întâmplă? Unde sunt normele metodologice de la TVA Split, domnul Ciprian? Asta cu zona fiscală s-a terminat, lăsați cu zona fiscală. Este, noi suntem, dați-vă, dovada principală a impotenței politice și administrative a guvernelor din România este introducerea impozitului pe venit. Impozitul pe venit spune că nu suntem în stare să controlăm cheltuielile. Așa că pentru inspectorul fiscal e mult mai ușor să ia veniturile, că le ia de pe factură, da, și calculează 3% sau 1%. Și gata, am stabilit impozitul. Că să nu ne mai complicăm dacă cheltuiala este deductibilă sau nu deductibilă, dacă gradul de conformare voluntară este sau nu este. Dar nouă ni se vând în România niște povești. Domnul Alexa, ni se vând niște povești de genul. Uitați-vă, retorica liberală, pe care o îmbrățișez eu ideologic, ne spune următorul lucru. Cu cât aveam impozite mai mici, cu atât gradul de conformare voluntară este mai mare. Fals! Pentru România. Uitați-vă, România e fals. Nu, dar și în Europa. Care este țara cu cea mai mare rată de impozitare? Da? Zona nordică, da? Țările nordice. Păi care este țara cu cel mai bun welfare, cu cea mai bună societate? Țările nordice. Tot țările nordice. Și atunci ne uităm la tot ce s-a întâmplat în ultimul timp. Nu putem să finanțăm bugetele României. Ce se întâmplă dacă moare Merkel mâine dimineață? Doamne ferește. Dacă Merkel moare mâine dimineață, leadership-ul german va alege o altă copie fidelă a lui Angela Merkel. Și pentru crezi? Că SPD-ul este distrus în momentul ăsta, okay, socialdemocrația. Și asta e bine sau rău? Pentru Germania? Nu ne bazăm cam mult pe aceiași actori? Oricum avem o absență de leadership, și o gaură de leadership politic european. E Germania ultima verigă? Se întâmplă atâtea lucruri, Ciprian Păun, ok, King John-ul în întâlnire cu Trump, cine ar fi visat, sperat, gândit la o asemenea lucru? Cancelarul Austriei cere Europei, Germaniei și Franței anularea embargoului rusesc. Acum, cancelarul Austriei, eu nu vreau să fac nicio referire că am o relație Putin, bună. Da, s-a întâmplat. Putin, dar e un băiat de 30 Putin de ani. Vine și semnează până în 2040 deal-ul cu Gazpromul chiar în capitala Imperiului, nu? Da, dar haideți să o luăm așa. O luăm frumos. Europa este în momentul ăsta într-o deconstrucție captivantă. Pentru oricine studiază fenomenul ăsta. Dacă ne uităm de la Adenauer, de la Gasperi, că au fondat Europa și vedem solidaritatea europeană și vedem ce se întâmplă astăzi, păi uitați-vă că noi nu mai avem lider și politic. Macron este un nou jucător politic ieșit din spuma mării, dintr-un neant. El, atenție, Italia nu poate forma un guvern. Da. Atenție, Spania este răvășită de scandalul de corupție. Marea Britanie, uitați-vă, vrea să culmea tupeului. Ies din Uniune și după aceea, după ce vor ieși din Uniune, vor depune o nouă cerere de aderare. Pentru ca să-și renegocieze doar la pachet niște proiecte. Păi Europa, dacă îi primește cu tot respectul, sunt niște fraiere. Scuzați expresia și chestiunea non-academică. Ok, unde suntem noi relația aici? Cu Turcia. Unde suntem noi aici? Care noi? România? Românii, da. Un președinte care pleacă mult în vacanță. Nu stați, președintele României e ok, nu are probleme, pleacă în vacanță, e ok. Dar noi nu ne înțelegem, președintele cu prim-ministru, cine să meargă la Consiliul European. Corect. Noi nu ne înțelegem, nu negociem cu statele. De ce a trebuit noi să negociem? Atenție. Chestiunea cu Statele Unite, cu ambasada Israelului. Eu sunt de acord cu orice chestiune, atât timp cât este în interesul țării mele. Păi mă, oameni buni, eu iau pe primul ministru, pe Liviu Dragnea, pe doamna Dăncilă, pe cine vreți dumneavoastră, îi strâng la o masă și nu ieșim din sala aia până nu avem o poziție convergentă a acestei țări. Eu când mă duc acolo, se duce primul ministru în Israel, negociază o chestiune de care nu știe președintele, președintele merge la Consiliul European, face o chestie de care nu știe... Va semna Iohannis revocarea lui Kövesi. Da, nu? Nu putem răspunde așa. Eu spun că eu am învățat o chestie din drept, domnul Alexa. Niciodată nu există un no end. Tot timpul există zonă de negociere. Dacă Curtea Constituțională îmi spune mie să fac ceva, trebuie să mă duc la reglementări superioare Constituției României ca să pot să iau decizii. Care au fi alea? Păi nu știu, avem pacte internaționale la care România este parte și care ne obligă să respectăm niște politici europene, anticorupție. Nu, vreau să spun altceva. Eu dacă aș fi, nu vreau acum să-mi fac foarte mulți inamici, este o decizie a Curții Constituționale care trebuie respectată, punct. Okay. Dacă respect statul de drept. Discursul lui Tărician a fost de candidat la președinție? Tăricianu este o mânțoagă pusă să candideze undeva cu armăsar. De ce? Pentru că are 76 de mii de ani? Sau nu, pentru că este cel care eșapează proiecte politice moarte. Da, la 7-8% își permite. Scoate tot timpul chestia. În momentul în care PSD-ul va pune la candidatură un atașament. Virginia politică Cioloș?
Domnul Dacian Ciolos, eu am o relație cu el birocratic funcțională foarte bună. E un om care a fost comisar european. Virginia politică există? Unde e? Unde e partid? Unde e mișcarea? Unde e implicarea? Unde e opoziția? Pe Facebook. Pe Facebook. Dragii mei, mulțumim avocatului Ciprian Pom pentru prezență. Cred că îl vedem și mâine seară la ceilalți colegi mei invitați. Da? Dar nu vreau să fiu un fel de obligatatoriu. Oricum. Vă dorim o seară minunată. Stați pe NCN pentru că urmează colegul meu Alin Sălăjan. O să avem o discuție foarte interesantă despre lumea impresarilor. Chiar o să vă placă. Intră inclusiv Ana Maria Prodan prin telefon. O seară minunată. Magazinul Gerovital din superbul Platinia Shopping Center este spațiul perfect pentru clujencele dornice să fie în trend cu cele mai noi tendințe din industria frumuseții. Noi suntem doctori în frumusețe. Fie că e vorba despre machiaj sau dermoanaliză, pe toate le găsești în magazinul Gerovital. Un brand românesc creat de specialiști adevărați. Vină în magazinul Gerovital din Platinia și află în ce constă puterea produselor cosmetice Gerovital și Aslavital. Gerovital. Doctor în frumusețe. Te așteptăm la Alma Natura în Vivo cu o selecție variată de produse bio și naturale, suplimente alimentare, ceaiuri, produse apicole și cosmetice naturale. Indiferent dacă vrei să slăbești, să dezvolți masa musculară sau ai o intoleranță alimentară, nutriționiștii noștri te vor consilia gratuit să faci cele mai bune alegeri. Restaurantul Livada este locul în care preparatele gustoase, vinurile bune și oamenii de calitate își dau întâlnire și creează o atmosferă prietenoasă. Meniul Livada include preparate semnate de șef Patricia Palieri, un răsfăț al simțurilor, o desfătare atât pentru ochi, cât și pentru papilele gustative. Te așteptăm pe strada Clinicilor numărul 14. Poți să comanzi și acasă de pe www.restaurantlivada.ro. Noul nostru serviciu de delivery este prompt și eficient. Velt Imobiliare are acum 3 sedii primitoare pentru a-ți face viața mai ușoară atunci când cauți să vinzi, să cumperi sau să închiriezi o locuință sau un teren. Te așteptăm în Gheorghen pe strada Liviu Urban 9, în centru pe 21 decembrie 24 sau în Florești pe strada Vramiancu 209. Velt Imobiliare. Căutăm împreună, reușim împreună! DV Interclinic este o clinică medicală privată de înaltă performanță, specializată în domeniul tratamentului varicelor și al bolilor hemoroidale. DV Interclinic are aparatură medicală ultramodernă, dar se bucură și de aportul medicului Dragoș Vălean, bine cunoscut pentru seriozitatea sa. Află detalii despre DV Interclinic la sediul din Tăietura Turcului numărul 2A4, apartament 17 sau pe www.dvinterclinic.ro. Restaurantul Perla din cartierul Zorilor organizează nunți, botezuri și orice alte evenimente pe care doriți să le sărbătoriți cu cei dragi. Dar banii de pe această reclamă nu ar merita dacă nu v-am spune că avem și o terasă excepțională, unde vă puteți răcori seara în fața unei beri sau unui suc cu prietenii voștri. Restaurantul Perla, în același loc, pe strada Pasteur 56.
V-ați gândit că ați putea obține bani frumoși din obiecte decorative făcute din lavandă? Cu puțină imaginație puteți crea chiar singuri aranjamente florale, mărțișoare, tablouri sau obiecte pentru decor. Aveți nevoie de flori uscate de lavandă, un pistol de lipit, bucăți de lemn, folie și orice alte obiecte sau materiale pe care ochii dumneavoastră le percep potrivite pentru un astfel de lucru manual. Puțin timp liber și multă pasiune. Aceasta este rețeta pentru o mică afacere cu profit aproape imediat, spun cei care deja se ocupă cu așa ceva. De exemplu, acești cultivatori au o suprafață mică de lavandă și sunt la început de drum. Nu au stat însă pe gânduri mult și deja au ieșit din mâinile lor primele obiecte decorative, care au în centrul atenției lavanda. Aici avem inimioare umplute cu lavandă pentru mașină, pentru casă, care miros foarte frumos și sau pentru dulapuri, la fel și săculeții cu lavandă. Știm că este împotriva molilor punerea lor în dulap, că mirosul nu-l suportă molile și în același timp hainele miros foarte frumos. Aici este ideea sorei mele pentru gospodinele din bucătărie, a zis că să aibă și lavandă și atunci pe o lingură a încropit acest aranjament care poate fi atârnat undeva. Care poate fi un mini tablou de-a dreptul. Da, fiecare, vedeți că privim un lucru și vedem toți diferit, nu avem alte idei. Aici este tot pentru casă, o bicicletă cu ceas, să nu uităm că timpul zboară și așa, și în coșul bicicletei plin cu lavandă. Obiectele gata create pot fi apoi ușor valorificate la târguri de profil, la cunoștințe sau prin intermediul unei pagini de Facebook ori a unui blog personal. Prețurile diferă în funcție de dimensiunea obiectelor, de timpul alocat confecționării sau de cantitatea de lavandă folosită. Săculețul de lavandă 5 lei, o inimioară 10 lei, lingura pentru gospodine sau nu numai pentru cine o dorește 20, bicicleta cu ceas decorativă, da, 60. Bani se mai pot obține și din vânzarea buchetelor de lavandă uscată. Un buchet costă între 5 și 50 de lei, în funcție de cât e de mare. De asemenea, butașii de lavandă pot fi valorificați chiar din primul an de cultură. Sunt și cultivatori care își închiriază lanurile de lavandă pentru diferite ședințe foto sau video, așa că profitul unei culturi de lavandă depinde și de inventivitatea și imaginația cultivatorilor.
Pesta porcină africană ar putea închide târgurile de animale. Mai mulți porci au fost sacrificați și autoritățile sanitar-veterinare din toată țara sunt în alertă, după ce în delta Dunării au fost confirmate 2 cazuri de pestă porcină africană. Inspectorii sanitar-veterinari îi avertizează pe crescătorii de animale să fie atenți la orice semn de boală în rândul porcinelor. Mai mult, a fost lansată și o campanie de informare cu privire la această boală. Pesta porcină africană este o boală gravă cu impact economic devastator. Respectați următoarele reguli. Anunțați imediat medicul veterinar pentru orice caz de îmbolnăvire sau moarte a unui animal. Respectați măsurile legale privind circulația animalelor. Nu hrăniți porcii cu resturi de mâncare. Dacă într-o gospodărie sunt depistați porci infestați cu virusul pestei porcine africane, aceștia vor fi imediat sacrificați, iar carnea va fi distrusă. În caz de îmbolnăvire vor fi uciși toți porcii din focar. Pesta porcină africană nu se transmite de la animal la om. În județul Cluj, inspectorii sanitari veterinari vor demara în zilele următoare o acțiune de testare și verificare a fermelor unde sunt crescute porcine, pentru a vedea dacă există suspiciuni de îmbolnăviri cu pestă porcină africană. La finalul lunii mai, un caz din această boală a fost depistat la un mistreț vânat pe un fond de vânătoare din județul Satu Mare, iar în alte țări vecine, Ungaria, Ucraina și Republica Moldova, au fost confirmate deja mai multe cazuri. Drept urmare, autoritățile românești au interzis aducerea în țară din aceste țări a porcilor vii, precum și a cărnii de porc proaspătă, refrigerată sau congelată. Ce trebuie să știe populația este însă că pesta porcină africană nu se transmite la om. Este o boală infecțioasă, contagioasă, cu rezistență foarte mare a virusului, care în carne poate fi activ și după un an de zile. Măsurile care trebuie luate de urgență au fost deja anunțate de toate direcțiile sanitar-veterinare. Toate animalele trebuie crotaliate, inventariate, ținute închise în cotețe și nu trebuie să intre în contact cu animalele sălbatice. Orice suspiciune de îmbolnăvire trebuie anunțată medicilor veterinari. Thank you.